Salut! Am să spun un studiu de caz din cursul meu de bază despre negocieri. Hai să vedem dacă știi răspunsul corect. Te rog să te uiți la film și apoi să pui pauză și să te gândești ce ai face în locul personajului principal, Tony. Cum ai aborda negocierea? După aceea te rog să dai play din nou și să compari răspunsul tău cu al meu. Urmează filmul. Studiu de caz numărul 1. Trebuie să negociezi? Tony este assistant manager al vicepreședintelui comercial la firma Acme Motor Company din Statele Unite. Acme este furnizorul tradițional al Ford Motor Company și al Chrysler. Mercedes-Benz Daimler lucrează cu cel mai mare competitor al lui Acme. Într-o zi, Acme primește o solicitare urgentă de la fabrica Mercedes din Brazilia. Vor să cumpere 2000 de componente fabricate pentru un model Ford care se potrivesc cu mașinile produse în Brazilia. Nevoia este determinată de o lipsă critică de stoc provocată de o grevă care îl afectează pe furnizorul lor. Fără aceste componente, Mercedes nu va putea livra 2000 de mașini deja comandate de dealeri. Comanda nu se va repeta. Vicepreședintele îl cheamă pe Tony și îi cere să meargă la sediul Mercedes din Brazilia cu următoarea ofertă. Prețul pentru 2000 de bucăți este $160 pe bucată. Plata în avans. Se livrează totul într-un sigur transport imediat după ce clientul plătește. Tony este uimit. Componentele cerute de Mercedes se vând cu $8,50 pentru Ford Motor Company. Ce strategie de negociere trebuie să adopte Tony? Cum ați deschide negocierea? Pune pauză, te rog, și fă-ți o strategie de negociere. Ce ai face în locul lui Tony și ce rezultat crezi că ai obține? După ce te-ai gândit la strategia ta, poți dai de nou play ca să vezi răspunsul meu. Ok, ți-ai făcut o strategie de negociere? Ai hotărât la că să deschizi și care e prețul minim acceptabil? Ei bine, dacă ai făcut asta, ai greșit. Aceasta nu e situație de negociere. Tony nu are nevoie să negocieze. Este suficient să lansezi oferta ca take it or leave it. Mercedes nu are alternativă și dacă refuză oferta lui Tony, pierderile sale vor fi inacceptabil de mari. Dacă o acceptă, va face profit și își va păstra reputația, așa încât va accepta. Cursul de tehnici de negociere de bază se desfășoară pe durata unei singure zile și e construit după principiul lui Pareto. Asta înseamnă că într-o zi vei învăța acei 20% care îți vor furniza 80% de rezultate. Dacă ți-a plăcut studiul de caz, abonează-te la canalul meu de YouTube și dă click și pe clopoțel ca să fii notificat când adaug filme noi. Până data viitoare, îți urez la revedere!